Astăzi, pentru că este ziua îndrăgostiților, m-am gândit să fac un mic tortuleț de, în formă de inimioară. Astăzi, v-am spus, este ziua îndrăgostiților la noi românii, care se zice și dragobetele. Și m-am gândit să fac un mic tortuleț. Pentru acesta am nevoie de 3 ouă, 3 linguri de zahăr, un pic de sare. În loc de făină, punem un pic de cremă, pudră pentru prăjituri de la Oreo și ne apucăm să le pregătim. Separăm gălbenușul de albuș. Peste gălbenușuri o să punem un pic de sare, un pic de sare însemnând cam un sfert de linguriță, uitați, așa, și în albușuri o să punem 3 linguri de zahăr, în timp ce le batem cu telul. Acum, când începem să adăugăm zahărul, le batem cu mixerul. Pliculeț de zahăr vanilat, îl punem pentru miros plăcut. Adăugăm și un pliculeț de praf de copt, da? Nu-l stingem cu nimic de avară. Așa. Adăugăm 3 linguri de ulei, eu le pun la ochi. O lingură, 2, 3. Da? Peste care adăugăm și pliculețul care vi l-am arătat de la Oreo în loc de făină. Așa. Și acum îi dăm iar un pic drumul la mixer. Nostru este aproape gata, peste care o să punem 3 lingurițe de apă caldă. Peste care adăugăm o lingură, 2, 3. Gata, îl pregătim tăvița pentru copt. O linguriță de ulei în această tavă, așa, ca să poată să lipească hârtia de copt, cum dorim noi. Dăm aici așa un picuț pe ea, așa. Și acum punem hârtie de copt. Pentru ca să așeze bine în asta, o
Ne ducăm un pic cu ea așa. Așa. O desfacem. Și o așezăm în forma inimioarei, da? Așa. Vedeți? Acum adăugăm compoziția. În toată tava și o băgăm în cuptorul încins. Cuptorul este încins, uitați cum v-am spus, și introducem la cuptor tortulețul. Între timp ce se coace tortulețul, eu am niște fructe la congelat pe care le vom dezgheța și punem peste ele un pic de zahăr și un pic de făină. Uitați, vedeți? Acum tăiem. Un picuț, așa nu fac chiar mai repede. Și le punem undeva un pic să bată căldura în ele. Pentru că am uitat să le scot mai devreme, le punem lângă o sursă de căldură să dezghețe mai repede. Ori deasupra la aragaz, așa, că vine căldura din cuptor, ori lângă un calorifer, un ceva să dezghețe mai iute. Au trecut cele 20 de minute și ne uităm la tortulețul nostru. Vedem cum arată. Da? Uitați-l. Așa. Luăm o scobitoare și îl încercăm. Dacă rămâne pe el, uite, încă mai trebuie puțin lăsat pentru că, uite, mai are un picuț. Uite, vezi? Da. Un pic de din asta. Nu mult. Un 5 minute. Așa. Și așteptăm. Încă 5 minute. Uităm din nou că au trecut cele 5 minute, cum v-am spus. Prindem de grătar. Încercăm. Uitați, acum este gata. Pentru ca să nu se lase aluatul, stingem focul și mai lăsăm ăsta, tortulețul în cuptor, circa 10-15 minute, să răcească el un pic în voia lui. Pentru însiroparea acelui mic tort, avem nevoie de o căniță mică de apă, adică cam 100-120 de grame de apă, de mililitri de apă. O lingură. Hai să zicem. Două linguri de zahăr, de pline. Pe care le punem pe foc să facem sirop. Pe care o să-l punem și pe el la răcit, până se răcește tortulețul. După care îl însiropăm și pregătim fructele pentru ornat și frișca și crema. Și amestecăm în continuu până se topește zahărul și dăm un pic în clocot. Așteptăm să clocotească un picuț și îl punem.
siropul nostru este gata, da, și îl punem aici, în căniță să răcească. Dacă aveți, puteți să puneți peste el, să iau acolo un colorit frumos, un pic de sirop de din asta, cum avem noi, mure de mure. Prăguțe mure, noi punem ca să se coloreze un pic cu el. Așa, centrat. Și miroase a fragi. Așa, îl amestecăm bine, bine și îl lăsăm să răcească și el. Între timp a trecut cele 10 minute și ne uităm la tortuleț, uitați, pe care îl scoatem de aici și îl lăsăm un pic la aer să răcească un pic mai repede. Tortulețul nostru așa arată. În el, aici, o să punem în această tavă un picuț de sirop care s-a răcit. Da? Cam așa, pe fundul acestei tăvi. Luăm tortulețul. Îl desfacem frumos cu... Da? Așa. Îl desfacem. Vedeți? Are forma inimioarei, da? Pe care o să o punem înapoi în tavă. Tortulețul l-am pus în tavă înapoi, da? Așa. Așa. Și îl lăsăm așa. Și îl însiropăm. Lăsăm să se înmoaie un picuț. Între timp ne jucăm un pic cu lingurița așa, ca să-și ia forma frumos de inimioară. Așa, și lăsăm să se înmoaie. Între timp pregătim restul de cremă care avem nevoie. 100 de ml de lapte sau frișcă. Le punem la piept. La fier, rezolvăm budinca în frișcă, în care am pus un pic de zahăr, 2 linguri de zahăr. Acum le o batem bine, bine. Frișca noastră a început să fiarbă și adăugăm și luăm telul și mestecăm în ea până se îngroașe.
fier apoi pompe în capacele de la canalizare, iar în ultimele zile a fost curățat și gardul din jurul stației. Sistemul de canalizare are o lungime de 3 km și a costat 300.000 de euro, bani europeni. Fierul a fost luat prin fonduri ca să le repare, pentru că între timp sătenii au anunțat că vor să se raporteze la rețeaua de canalizare. Maternitatea scoasă la vânzare pe internet se întâmplă în Mangalia. Clădirea este complet funcțională și chiar reabilitată în urmă cu aproximativ 2 ani. Primăria a pierdut procesul de 19 proprietari și nu se permite să vedească chiria. Mai multe detalii are Andreea Filiu. Bun găsit, sunt deja povestea început în anul 2017, atunci când clădirea a fost revendicată în instanță de către Crucea Roșie din cauza datoriei. Budinca noastră este gata, uitați-o, și acum o punem peste tortuleți. Acum punem budinca peste el, frumos. Așa. Și cu o lingură o așezăm frumos. O întindem. Așa. Da. First, to control the time that they are with the technology for fun. Secondly, if they are using glasses... Așa, am întins budinca în totalitate peste tortuleț. Așa, da? Acum lăsăm un pic să se răcească. Între timp ne uităm la fructe. Fructele noastre s-au dezghețat, care le punem peste budincă. Am zis meură. Uitați. Acum punem fructe cât dorim. Deși tu faci un lucru mic, înseamnă mult pentru echipă și pentru colectiv. În codificarea noastră, prima primiște culegere de informații, supraveghere și recunoaștere. Păstrând știptul care militar este domeniul vânătorilor de munte care trebuie să ajungă lângă inamic fără să fie văzuți, auziți sau simțiți. Pentru acest lucru, militarii trebuie să fie perfect pregătiți pentru zile întregi în care noștri cu relief accidentat. Adăposturile nu pot fi decât improvizate. Aici, în spatele nouă, peste ele punem un pic de zahăr ca să iasă un pic mai dulceci și lasă și ele un pic de zeamă. Așa arată tortul nostru de ziua îndrăgostiților, făcut la repezeală. Poftă bună!